Facem o seară de film? Facem. Înainte sau după cină? Poate chiar în timpul ei. Facem niște chifteluțe la cuptor, că e seară și să nu fie cu prăjală. Atunci, pune-o repede de salată. Ia vezi cum mi-au ieșit. Crocante. Păi nu știu eu. Nici nu zici că nu sunt prăjite.